Vă salut, gospodari! Bun găsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă prezint o tăiere la un nuc. În general, când vine vorba de tăieri la nuc, părerile sunt împărțite. Mulți spun, domnule, lasă nucul în pace, că el știe ce are de făcut, își formează singur coroana și, mă rog, îți fructifică acolo, el singur, fără ajutorul tău. Da, este adevărat, dar în ultimul timp au început să apară tot felul de clipuri postate cu mici afaceri sau mari afaceri de familie și nu numai, care, pot spune, au început să înflorească pe la noi prin România cu plantațiile de nuci. Acolo vorbim de niște tăieri care se fac anual pentru a crește producția și mi se pare ceva normal că într-o afacere trebuie să câștigi. Când vine vorba să stai la țară și să ai și tu un nuc prin gospodărie pe acolo, poți să-i faci 3 tipuri de tăieri. O tăiere de formare, cum este aceasta pe care o să vă prezint eu imediat, adică după ce treci o perioadă, zic așa, un maxim 3 ani, poți să începi să-i formezi coroana. Primii 3 ani indicat este să-l lași în pace, pentru că nucul, știți prea bine, se usucă foarte, foarte ușor și rănindu-l aveți toate șansele să pierdeți din primii ani. După 3 ani trebuie să-i faceți coroana. Deci aceasta ar fi una dintre tăierile care se fac la început, când nucul este mic. Tăieri de formare. După aceea, în momentul în care nucul începe să rodească, aici perioadele pot să oscileze între 5, chiar și 10 ani, chiar și după 10 ani poate să-ți rodească un nuc, depinde de soi. Trebuie să îi facem o tăiere de întreținere, adică ramurile bolnave, ramurile uscate, mă rog, anumite ramuri care nu sunt crescute ok prin coroană pe acolo, pentru că nucul are nevoie de foarte multă lumină și coroana trebuie să fie cât mai lejeră, mai ales în interior. Și în ultimul rând, a treia tăiere care se face după o perioadă mai lungă de timp, o tăiere de regenerare, o tăiere de întinerire a nucului, când puteți renunța la o treime din toată suprafața coroanei. Întinerindu-l, atunci el o să ofere din nou nuci de calitate și, de ce nu, chiar și cantitate. Dar asta după câțiva ani, când observați dumneavoastră că nucul nu mai rodește suficient. Și vă voi explica imediat de ce nu mai rodește cu trecerea timpului. Sunt niște mici reguli pe care vreau să le părtășesc cu dumneavoastră. Bun. Dacă vrei să-ți plantezi un nuc la tine în gospodărie, trebuie să ții cont de câteva aspecte, să nu te trezești că el începe să crească și atunci ești nevoit să renunți la el. În primul rând, nu-l planta dacă ai în apropiere vreo construcție. Am spus-o și în alte clipuri, mulți m-au contrazis, dar să știți că sunt pățit. În momentul în care o construcție care nu are o fundație solidă, pot spune că rădăcinile nucului pot afecta anumite părți ale construcției. 1 la mână. 2. Dacă vrei să plantezi un nuc, ține cont că în jurul lui nu trebuie să mai plantezi absolut niciun pom și nici să ai vreo cultură, eu știu, să pui porumb, să spui legume sau eu știu, mă rog, să cultivi ceva. Pentru că atunci când el se va face mare, tot ce înseamnă cultură care este în umbra acelui nuc o să fie compromis, așa că nu are rost. Și în ultimul rând, plantați nucul într-o zonă cât mai luminoasă. Cât mai luminoasă, m-am repetat, pentru că nucul iubește foarte, foarte mult lumină. Acestea fiind spuse, haideți să vorbim astăzi ce ar trebui făcut la acești lăstari pe care îi vedeți în spatele meu. Sunt niște nuci care au crescut dintr-o rădăcină, vedeți de acolo de jos, și tot căutând lumina au crescut destul de înalți. Eu nu am de făcut decât să renunț la 3 dintre ei, care mi se par puțin mai mici, și să-l aleg pe cel care are o coroană cât de cât ok și să vă arăt și dumneavoastră cam ce trebuie făcut în cazul în care vreți să-i formezi coroana. Nu se curăță la fel ca ceilalți pomi, sunt alte reguli, dar în mare, puțin atenție și o să aveți un nuc care o să rodească an de an, nuci de calitate, nuci pe care mulți au început să le caute în ultimul timp. Chiar dacă miezul de nuc îl găsim și prin supermarket, nu este ce trebuie din punctul meu de vedere, mai ales că totdeauna un leu în plus în buzunarul tău contează. Ca o paranteză, toate nucile se pot curăța și se pot sparge și se poate alege miezul foarte ușor, puteți să le opăriți și atunci vă asigur că miezul o să iasă foarte, foarte bine, întreg și nu o să mai fie probleme. Bun. Aceștia sunt lăstarii despre care vorbeam puțin mai devreme. Haideți să vă arăt cum scoatem din toți 4 un nuc și să arate bine.
Oameni buni, începutul este promițător. Am scos cei 3 lăstari concurenți, am făcut un pic de ordine la tulpină, la bază și acum urmează să intrăm puțin, să-i formăm coroana. Observați, este un nuc tânăr, un nuc care a crescut destul de bine, are o coroană cu ax, adică are un ax și, eu știu, 2, 4, 6, 8, 10, mă rog, nu știu, mai multe șarpante care sunt cumva poziționate circular în jurul axului. Este una dintre coroanele indicate în cazul nucului și vă pot spune că, așa cum arată acest nuc, ar trebui să arate mulți dintre nucii pe care dumneavoastră aveți de gând să-i formați. Adică ax, șarpante și o creștere liberă. Aveți grijă unde îi plantați, aici nu sunt probleme, că proprietarii acestor terenuri sunt super ok și nu se ceartă între ei, dar gândiți-vă de 2 ori dacă vă plantați un nuc, pentru că nucul, după cum bine știți, sau dacă nu știți, o să vă informez eu, nucul este protejat prin lege. Adică, dacă l-ați plantat, e posibil să nu mai puteți să-l tăiați decât cu anumite aprobări venite de la Consiliul Local, chiar dacă este pe terenul dumneavoastră. Bun, ce îi facem la această coroană? Păi, exact cum vă spuneam, nucul are nevoie de lumină. Nu este cazul la acest nuc, pentru că are lumină, mulțumim lui Dumnezeu, destulă. Dar, observați că lungimea acestor șarpante este destul de mare, ceea ce o să mă facă să mai scurtez din ele, să limitez creșterile undeva la 3 sferturi, adică o să scot un sfert din fiecare șarpant. De ce? Pentru că în aceste zone, haideți să vă aduc mai aproape pe dumneavoastră să vedeți. Observați, în aceste zone, observați că acest nuc nu are atât de multe ramuri care ușor să rădească, exact cum se observă pe aici, în capătul acestor ramuri. Nu. Deci are o zonă foarte de garnisită, cum de altfel găsim pe la toți nucii pe care noi îi plantăm pe la noi prin gospodării, să avem, eu știu, până livezi, până grădini. Deci dacă noi avem aceste degarnisiri masive, aceste șarpante le putem scurta undeva cam ceva de genul. Cineva o să zică, domnule, ai scurtat greșit pentru că ai lăsat acest ciot. Se poate observa aici că este un ciot. Bun, acest lucru trebuie să-l faceți și dumneavoastră de câte ori scurtați ramurile unui nuc. Pentru că nucul are tendința de a se usca, în general, la părțile terminale. Deci, unde se termină aceste ramuri, încep să se usuce, mai ales când nucul începe să rodească din ce în ce mai mult. Și continuăm. La fel, o șarpantă pe care o să o scurtez. Mai am pe aici câteva. Aceasta este uscată de tot. Aici la fel o să scurtez. Chiar și aici o să vin cu o scurtare. Observați, el are coroana destul de garnisită cu anumite ramuri care sunt prezente pe ax. La aceste zone nu umblăm, pentru că ele sunt crește, aici avem undeva la 2 ani, deci un an ochi, 2 ani ramură mamă, așa că noi o să căutăm să scurtăm decât ceea ce a crescut foarte mult. Aici la fel avem niște creșteri destul de puternice pe care noi trebuie să le ajustăm. Și vom urca și mai sus. O să-i limităm și creșterea. Și renunțând de la absolut toate aceste creșteri, am adus nucul în stadiul în care eu vreau de la bun început. Oameni buni, partea superioară i-am limitat creșterea, pentru că, mai ales în primii ani de viață, până când el începe să rodească, el trebuie să se dezvolte mai mult în această zonă, în zona unde
Noi avem nevoie de foarte multe ramuri și sper acum ca ele să se garnisească cu ramurile care vor rodi în viitor. Am limitat creșterea șarpantelor tot din acest motiv și pentru a avea anumite creșteri. Căutați în cazul în care dumneavoastră aveți nuci mai mari pe acasă, prin gospodărie, să nu-i lăsați să crească partea superioară să fie mult mai mare, pentru că în momentul când el este mult mai mare sus, tot ce este de sub nu mai rodește clar. Și acolo sus, rodind abundent an de an, automat acele părți încep să se usuce, ceea ce nu este indicat. Din acest caz sunt necesare aceste tăieri ca să apropiem rodul de trunchi și, nu în ultimul rând, zona de interior să fie foarte, foarte aerisită, să aibă parte de lumină, pentru a nu crea posibilitatea nucilor, când încep să rodească, să migreze cumva toate nucile spre periferia coroanei. Pentru că, exact cum spunem la țară, ei o să rodească doar pe poale, adică pe părțile terminale ale șarpantelor, și interior nu o să avem nimic. Adică nu o să fie neam de nuci. Aveți grijă, nu curățați, nu vă urcați în el când plouă, pentru că s-au întâmplat multe necazuri și încă se mai întâmplă, pentru că această suprafață este foarte, foarte alunecoasă, mai ales în contact cu apa, e cam greu accesibilă. Și nu uitați că nucul este pomul care îți poate băga bani în buzunar an de an. Așa că, oameni buni, dacă vreți să faceți sau să dați drumul la vreo afacere în zona rurală, plantați nuci, formați-le coroana, aveți grijă de ei, curățați an de an și vă asigur că banii, într-adevăr, o să vină puțin mai greu, dar când or să vină pe măsura așteptărilor. N-am decât să vă urez toate cele bune și nuc!